Salutare, dragilor, și bine ați venit la un nou episod al vlogului nostru Traveling To. Eu sunt Valentin. Eu sunt Mihaela și astăzi suntem în Vietnam, în orașul Nha Trang. Ne-am decis să luăm un tur, să vizităm orașul, să vedem toate frumusețile ascunse ale acestui loc, nu doar partea aceea frumoasă și luxuriantă de plajă. Tocmai am ajuns la Catedrala de Piatră, Rock Cathedral from Nha Trang. A fost construit acum 89 de ani și are influențe franceze. Încă dinaintea ridicării tuturor hotelurilor de aici din Nha Trang, era inclusă pe lista de top de vizitat a locurilor de aici din Nha Trang. Este un simbol al orașului și va rămâne multă vreme, chiar dacă investitorii străini construiesc acum locuri din ce în ce mai elegante. Sau cu roți rapide am ajuns la Pagoda Long Son. Este un templu unde îl găsim pe cel mai înalt Buddha din Nha Trang. Are undeva la 24 de metri înălțime și pentru a ajunge la el trebuie să urcăm 154 sau 152 de scări. Ești pregătită? Nu. Templul are o sumedenie de plante, de culori. Este o oază de liniște în Nha Trangul agitat și plin de turiști ruși și chinezi. Hai să vedem cum arată de sus. Hai. Până o să ajungem sus, pe vârful dealului, unde o să-l vedem pe Sitting Buddha, îl vedem acum pe Sleeping Buddha, care este la câteva trepte distanță de templu. Tower, clar nu trebuie ratat în momentul în care vizitezi Nha Trangul. Este un loc superb care îți amintește istoria locului. Templul acesta a fost construit între secolul 7 și 12 de către Cham People de aici din Vietnam, care Cham People erau un ținut dintre Da Nang și sudul Vietnamului, iar regele sau împărăteasa, nu știu ce, n-am înțeles exact, era o doamnă, o femeie, și aceste temple au fost ridicate tocmai pentru a o venera. Genul ăsta de temple și de turnuri există la 100 și 200 de kilometri de aici din zona în care suntem noi acum, din Nha Trang, și practic împânzesc anumite granițe, anumite hotare ale ținutului respectiv. am ajuns la Chong Rocks. Sunt niște formațiuni de pietre
care se află pe plajă și din ce am aflat, pentru că Nha Trang nu prea are foarte multă istorie, s-a inventat această poveste cum că acum mulți ani a fost un mare uriaș în zonă care umbla foarte mult după fete. Și la un moment dat s-a băgat el în apă și cum a întins mâna așa super tare, a lăsat o urmă. Bine, nu este neapărat inventată, doar că nu este dovedită. Hai să nu-i facem și inventatori acum. Dar uite, totuși ei fac chestia asta și fac bine, adică măcar îți spun o poveste. Da, îți spun o poveste frumoasă și este un loc plin de turiști, astfel că toată lumea a crezut povestea asta. Sunt niște pietre foarte mari în apă, un loc simpatic și foarte aglomerat. Atracția locului e că de fapt aici e un labirint. Am terminat de vizitat pietrele Chong Stones, nu? Sau cum e? Chong Rocks. Ei bine, ce să zic, senzații pe care am avut-o aici a fost interesant, dar pe mine m-au stresat foarte tare ceilalți turiști, pentru că nu sunt respectoși, frate. Nu respectă pe celălalt de lângă tine. Toți se bagă, nu există o linie, nu există o coadă, nu există să aștepți pe celălalt să treacă, nu există să nu treci prin fața pozei altui om, absolut nici un pic de bun simț. Bine, ok, hai să nu generalizăm că nu sunt toți la fel, dar majoritatea sunt așa. Iată-ne ajunși în Fisherman Village. Ne-am dorit foarte mult să vedem și o zonă puțin mai neturistică, un port unde pescarii adună tot peștele pescuit în timpul zilei și este triat aici, este curățat și mai apoi vândut către niște oameni puțin mai puternici care îl vând în supermarketuri. Sau în piețele locale din orașele de pe aici, din Nha Trang. Primul lucru când am coborât din mașină ne-a lovit un miros incredibil de puternic, dar nu de pește. De pește. De pește. De gen când intri în pescărie și simți mirosul ăla de pește, ci pur și simplu era un miros de pește putrezit. Putrezit, amestecat cu căldură, cu vai de mine, dar ne-am revenit ușor. Și noi acum încercăm să părem cu zâmbetul pe buze în fața camerei că este totul ok, dar mirose groaznic aici. Aici avem un exemplu de cum se usucă și condimentează peștele deja tăiat și feliat înainte să ajungă în piață. Dar eu mă întreb, tot praful ăsta, toată murdăria se pune direct pe acest pește pe care noi îl mâncăm? Da, ca un fel de condiment, îți dai seama. Turul de astăzi a luat sfârșit, ne-am întors la hotel și am avut o zi extrem de frumoasă, am vizitat niște locuri foarte frumoase în care vă recomandăm cu tot sufletul să mergeți. Asta doar ca să evitați să stați în locurile pline de turiști, pentru că trebuie să le spunem că Nha Trang este o stațiune din Vietnam, un oraș de fapt, stațiune, da, cum spunem noi în țară, în care vin foarte mulți turiști. Există perioade și perioade, oferte și oferte. Dar cam acum 2 ani veneau foarte mulți turiști din China, acum sunt foarte mulți turiști din Rusia, pentru că au oferte. Cum au fost și la noi în iarna trecută. Ofertele pentru
Thailanda. Oferte pentru Thailanda din partea Qatarului. În momentul în care mergi cu turul, știi clar că poți să stai într-un loc 30 de minute. Noi am profitat la maxim de faptul că nu ne așteaptă și nu suntem obligați să ne întoarcem la o anumită oră. Astfel că am stat cât am vrut noi în fiecare loc. Ca drept dovadă, când am fost în Ponagar, La Ponagar Tower, da. da, la Ponagar Tower, ne-am întâlnit cu Mihai și cu prietena lui, cei cu care ne-am întâlnit și în Bohol. Cei cu care ne-am cunoscut în Bohol, de fapt, spuneam noi de multe ori că lumea este foarte mică, ne-am întâlnit cu un român în Bohol când a venit să ne ceară o țigară și acum întâmplarea face că noi ieri când plecam din Ho Chi Minh ne-a scris Mihai că pleacă și ei el și prietena lui din Hanoi și ei vin tot în Nha Trang și a fost foarte amuzant că astăzi ne-am întâlnit fără să vorbim unii cu alții și ne-am întâlnit la turnuri. Mie din toate locurile în care am fost astăzi mi-a plăcut foarte mult la Ponagar Towers, chiar dacă acolo erau foarte, foarte mulți turiști, deci cred că au fost cei mai mulți turiști dintre toate locurile în care am fost, dar îți dă un sentiment de bine, arată foarte bine acele turnuri, istoria lor e una foarte frumoasă, v-a povestit-o puțin mai devreme Vali și este un loc chiar de Instagram, dar noi nu de aceea am fost acolo, ci să cunoaștem mai multe lucruri despre acest loc frumos. Iar următorul pe lista mea de preferințe este Fisherman's Village. Chiar dacă mirosul, în momentul în care am ajuns, pur și simplu ne-a dat pe spate, a fost oribil acel miros, experiența este una extraordinară, pentru că nu am mai fost într-un sat al pescarilor. Până acum am înțeles exact procesul prin care ajung peștii și toate fructele de mare în farfuria noastră și iese puțin din obiectivele acelea turistice și aglomerate unde merg toți oamenii. A fost o experiență inedită. Da, chiar a fost un loc unde am evitat puhoiul de turiști, dar la modul că nimeni nu se gândește să vină să vadă o chestie locală, cumva. Exact, da. Ce mi s-a părut interesant au fost și acele plase pe care se usucă peștele și se condimentează. Foarte interesante și bine că n-am mâncat și cred că nu o să mănânc niciodată pește de la deshidratat. Recomandarea noastră este că dacă ajungeți în zonă, să nu săriți aceste locuri frumoase și să mergeți să le vedeți. Plajă putem să facem și în România, ne-am spus noi, și vă recomandăm și vouă același lucru. Acesta a fost episodul nostru din Nha Trang. Mulțumim că ați fost alături cu noi până la finalul vlogului. Rămâneți în continuare cu noi pentru că avem foarte multe locuri în care vom merge și pe care le vom vizita și multe experiențe pe care le vom trăi.